atât, dragi, bine v-am regăsit! Astăzi o să facem niște delicioase bulete de cartofi cu cașcaval. Pentru această rețetă veți avea nevoie de 50 de grame de mozzarella, o ceapă mică tăiată mărunt, 90 de grame de cașcaval, un cățel de usturoi, o legătură de pătrunjel și 500 de grame de cartofi fierți pe care îi vom pasa sau 500 de grame de piure, sare, piper, boia dulce. Ulterior ne vom folosi de 2 ouă, pesmet și ulei de floarea soarelui pentru prăjit. Primul pas va fi să pasăm cartofii. Vom adăuga ceapa și cu pătrunjelul tocate mărunt peste cartofi. Apoi vom da prin răzătoare mozzarella și cu cașcavalul. Ulterior vom pasa usturoiul și le vom amesteca foarte bine. Bun, am pregătit compoziția. Aici avem cele 2 ouă pe care le vom bate, iar aici avem pesmetul. Vom forma buletele, le vom da prin ou, ulterior prin pesmet, iar apoi la prăjit în uleiul încins. Să-i dăm drumul! Dragilor, am terminat de prăjit toate buletele noastre. Acesta este rezultatul. Ia uitați cât de bine arată. Sunt foarte fragede. Vă invit și pe voi să faceți această rețetă, pentru că este foarte simplă și foarte gustoasă. Poftă bună! Pa, pa!